Salutare tuturor, astăzi o să facem un video pe canalul acesta. Astăzi o să ne jucăm car parking și hai să începem. O să dăm pe R ca să facem sau dacă nu o să intrăm în el. Și da, merge, o să dăm pe R, dăm pe M și apoi pe R. Și da, cred că pe aici am rămas. Gata. Puteți să-mi dau pe R și o să dăm înapoi. Uitați, și acum o să dăm înapoi pe D. Și am făcut un accident. Bine, nu cu o mașină, cu o bară. O să dăm înapoi pe R. Și apoi iarăși pe D. Da. Cum ne-am obișnuit, iarăși dăm pe R. Da. Gata. Puțin înapoi trebuie să am și dăm. Gata. Nu. Stop. Gata. Că acum cred că trebuie să dăm pe D. Hai să facem niște drifturi. Când să facem drifturi, am pomenit într-un camion. Sau ce-o fi autobuz. Stop, frână. Acum dăm de D. O să mergem. Hai să dăm un clăson. What the fuck, dar de ce sunt femeie? Nu înțeleg nimic. Iarăși între acest camion. Dar hai să dăm ușor înapoi. Și acum dăm de D. Și da, iarăși ne-am ciocnit. Iar trebuie să dăm de D. Episodul acesta o să dureze de, cred că, 6 minute. Și da. Am dat de R. Am uitat să dăm de D.
Și da, acum trebuie să ne continuăm drumul. Hai să luăm pe aici. Dacă tot am luat. Nu, iarăși. Și o să dăm... Ia uitați, fraților, cum iese fum. Eu uitați cât fum a ieșit. Și o să dăm înapoi de ră. Să încheiem acest videoclip. Fraților, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Eu sunt Andrei și noi cu voi ne revedem. Pa!